Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Berbec, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună la o lectura dintre ani, pentru că este o lectură pentru ultima perioadă a lui 2025 și inclusiv primele zile din ianuarie. Așa că, dragilor toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul în Zodia Berbec, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Înainte de a începe lectura propriu-zisă, lectura pentru perioada cuprinsă între 29 decembrie 2025 până pe 4 ianuarie 2026, am zis că este indicat, nu suntem la un sfârșit de an, dar în același timp și la un nou început, un nou an care se apropie cu repeziciune. Așa că aș vrea să vă spun câteva vorbe din punct de vedere astrologic vis-a-vis de finalul anului, cum îl veți încheia acest an 2025 din punct de vedere astrologic. Se pare că va fi o încheiere activă în care poate chiar în ultimele zile veți putea lua decizii importante și astfel să încheiați anumite proiecte pe care poate le-ați început în cursul lui 2025. Este posibil să primiți chiar o recunoaștere pentru eforturile pe care le-ați depus, dar desigur trebuie să știți că puteți avea niște conflicte directe sau niște relații un pic mai intense, chiar dacă aceste, sau măcar unele tensiuni pot fi rezolvate dacă există o energie bună și un aspect foarte important, dacă sunteți odihniți. Se pare că puteți deveni foarte iritați dacă nu vă faceți somnul. Acum, așa un rezumat rapid, general pentru primele 6 luni ale lui 2026. Trebuie să vă spun că primele 3 luni vor fi așa, una sus, una jos și tot așa. Ianuarie va fi o lună destul de plină, de intensă, cu schimbări și emoții puternice sau chiar provocatoare, în care chiar dacă tu ai acea puternică dorință să inițiezi ceva, să începi ceva, să acționezi, e posibil să apară mici tensiuni, mai ales în familie sau la locul de muncă. Februarie, să zicem că apele se mai liniștesc un pic, se va pune accent pe comunicare, pe negociere, vor veni șansa de a încheia anumite conflicte mai vechi, dar desigur vine martie care din nou îți aduce această intensitate, chiar dacă totuși vine cu momente destul de bune pe plan profesional, pe proiecte personale care te pot ajuta să te afirmi, dar impulsivitatea bate-o-vină. Generalizând așa, primele luni pentru voi, dragilor, aduc, e adevărat, foarte multă inițiativă, șanse de a începe proiecte noi. De ce? Pentru că l-ai pe Marte care te stimulează, îți stimulează curajul. Dacă vorbim de carieră, posibil să vezi anumite progrese vizibile, dar desigur este nevoie de răbdare, de organizare și în general pentru prima jumătate a lui 2026 e bine să eviți conflictele directe, cel puțin ceea ce ține de muncă, de partea asta profesională. Pe partea iubirii, ca să zicem, a relațiilor, relațiile pot fi destul de pasionale, dar în același timp pot apărea tensiuni, dar dacă se păstrează calmul și o comunicare bună, atunci eu aș zice comunicarea va fi cheia, cel puțin în prima jumătate a lui 2026. Asta așa, să zicem, un rezumat în mare. Eu oricum, așa cum v-am obișnuit, voi vorbi mai în detaliu pentru fiecare lună în parte. Și acum haideți să începem și să vedem ce ne spune tarotul, dragilor. Am ales o etalare pentru anul nou, specială, da?
și să vedem cum încheie, dragii mei din Berbec, anul 2025, ce provocări ați avut, ce ați învățat, ce trebuie să lăsați în urmă și ce vă așteaptă în noul an. Pe voi, dragilor, din Berbec. Să vedem. Ia stați așa să fac un picuț de loc. Îmi place acest merișor. Ca să facem așa un ambient ca de anul nou. Bun. Dragilor, situația voastră actuală este reprezentată de acest 6 de spade. Sunteți unii dintre voi într-o perioadă de tranziție destul de dură. Poate că sunteți într-o perioadă de schimbare și încă aveți nevoie de un timp de acomodare. Încercați într-un mod foarte rațional să căutați ceva mai bun, deja vă încearcă oarece tristețe vis-a-vis poate de o separare de ceva sau de cineva. Unii dintre voi chiar se pot gândi la o călătorie în interes de muncă și chiar aș putea spune că de asemenea unii dintre voi vă gândiți, nu știu, la un job legat ori de ceva legătură ori cu apa, ori cu transportul, indiferent care este el, ce fel de transport este. Dacă vorbim de bani, unii dintre voi ori vă confruntați cu o situație financiară care din păcate nu prea da rezultate și încerci cumva ori să faci rost de bani din altă parte, ori, nu știu, să încerci o altă idee, un alt plan nou. Aș putea zice că este un soi de luptă pentru o anumită sumă de bani sau pur și simplu pentru situația voastră financiară, pentru a îmbunătăți. Dacă vorbim de partea amoroasă, posibil ori să fiți sau să vreți să faceți o călătorie la finalul anului pentru reînvierea relației sau pur și simplu unii dintre voi aveți o dragoste la distanță care poate să vă aducă în acest moment un pic de tristețe. Cei singurei se pare că sunteți hotărâți să lăsați rutina, să lăsați obiceiurile de zi cu zi și să căutați iubirea în alte locuri sau cu alte metode. Ce provocări ați avut, dragilor? Ei, provocări ați avut multe, avem un 10 de spade. De-a lungul lui 2025 ați traversat momente destul de dureroase, momente de decepție, momente în care ați descoperit poate jocuri ascunse pe la spatele vostru. Cumva, cred că un lucru important și esențial este că ați reușit, ați avut puterea să treceți peste ele și unii dintre voi aș putea zice chiar că au avut parte de o schimbare foarte dramatică în viața voastră, dar cumva mai greu, mai ușor. Unii ați depășit deja acest impas, alții încă poate vă mai luptați să treceți peste această perioadă care nu este tocmai plăcută. Nu știu, dacă vorbim de muncă, poate că ori ați avut o posibilă trădare la locul de muncă, ori o concediere, ori poate cineva, nu știu, ți-a promis vreun post, dar din păcate nu s-a concretizat. Poate ați avut pierderi de bănuți din cauza unor persoane în care poate voi ați avut încredere, da? Sau poate ați făcut o investiție care din păcate nu prea da rezultate. Alții poate în dragoste au avut parte de anumite infidelități, de trădări, de secrete, de rupturi, da? Iar cei singuri ați avut de-a face cu persoane, să zicem, pe care nu le-ați cunoscut până la un moment dat, dar care au promis mult și au făcut puțin sau nu și-au ținut promisiunile deloc. Ce ai învățat? Și avem Marea Preoteasă. Dragilor, voi ați învățat un lucru important. În primul și în primul rând ați învățat să extrageți din propriile voastre experiențe
acea înțelepciune de a nu mai repeta acele greșeli pe care le-ați făcut poate de-a lungul acestui an. Ați mai învățat iar un lucru important, și anume faptul că sunt lucruri personale pe care e mai bine să le țineți pentru voi. Eu cred că lecția cea mai importantă cu care plecați din acest 2025 este acela de a vorbi un pic mai puțin și a asculta mai mult, a aduna informații. Iar ideea asta de a nu mai spune tuturor care sunt planurile tale, indiferent de ce planuri vorbim, fie ele de carieră profesională, fie legate de bani, fie de dragoste, de relația voastră. Viața, acest an 2025, te-a învățat acest lucru important, că sunt lucruri care e mai bine să le țineți pentru voi. Ce ar trebui să lăsați în urmă, dragilor? Ar trebui să lăsați în urmă, paradoxal, un paj de cupe. Pajul de cupe este foarte interesant pentru că poate ar trebui să lăsați în urmă. Pentru unii poate reprezenta o energie mai tânără ca voi, o energie poate destul de visătoare, destul de romantică, dar care, din păcate, nu știu cât reprezintă zodiile de apă, Rac, Pești sau Scorpion. Dacă vorbim de o energie, poate că e o energie un pic prea moale, să zic așa, da? Poate prea sentimentală, prea firavă, prea emoțională și care, într-un fel sau altul, cumva nu coincide cu structura voastră bine organizată, cu, cum să zic eu, cu mintea voastră foarte activă, da? Pentru că voi vă planificați, sunteți întotdeauna în căutare de a învăța lucruri noi, sunteți dinamici, curajoși, ingenioși, da? Și, în general, aveți această energie de foc și e posibil că această energie, nu știu, să nu coincidă foarte tare cu principiile voastre de viață. Acum e posibil ca unii dintre voi să aveți și vreun ascendent într-o zodie de apă, Rac, Pești sau Scorpion. În cazul acesta, poate că ar trebui să lăsați în urmă acele situații în care, poate când primeați o veste bună, o făceați publică. Aveați o atitudine un pic copilărească, fără să vă gândiți că pot exista persoane care să profite de pe urma celor informații și vouă, desigur, să vă cauzeze, așa cum bine am văzut și cu cartea Marii Preotese, care ați văzut ce lecții ați învățat. Poate că ar trebui să nu mai fiți atât de deschiși cu oricine și oricând, să vă manifestați chiar și din punct de vedere sentimental, să vă puneți așa sentimentele pe tavă. Și eu aș mai spune că chiar dacă până în momentul în care nu vedeți că există această posibilitate a unei conexiuni profunde, să fiți un pic mai rezervați. Da? Deci trebuie să lăsați această stare de a fi foarte creduli. Da? Și a crede că, mai ales cei care aveți un ascendent într-o zodie de apă. Și probabil să vă ascultați un pic mai mult, să vă dezvoltați un pic mai mult intuiția. Ce vine în noul an? Ei, dragilor, așa cum bine v-am spus și din punct de vedere astrologic, avem un 5 de spade. Trebuie să vă spun așa per total că foarte multe spade la voi în lectură, iar asta îmi arată că sunteți foarte cerebrali în acest sfârșit de 2025, dar și în primele zile din 2026. Sunteți foarte atenți, foarte analitici, analizați foarte bine anumite aspecte din viața voastră. Aș spune că
cum terminați 2025, așa intrați și în 2026. Foarte cerebrali. Faptul că ce vă așteaptă în noul an, un 5 de spade, îmi spune, așa cum bine am văzut și din punct de vedere astrologic, că pot apărea anumite conflicte, anumite tensiuni și aici voi trebuie să țineți cont tare mult că puteți fi atrași în tot felul de certuri, de tensiuni. Acum, trebuie să vă spun un lucru, ele nu trebuie neapărat să fie de anvergură, ele nu trebuie să fie neapărat, mamă, zici că a explodat o bombă, nu. Ele poate să fie de dimensiuni mici, dar iritante. Și bine ar fi ca în primele zile, cel puțin și chiar de-a lungul întregii luni ianuarie, să încercați să vă alegeți cu grijă luptele. Pentru că pot veni tot felul de tentative, de ceartă, de discuții în contradictoriu cu unele persoane pe care, paradoxal, până acum, nu le-ai suspectat, da? De absolut nimic, de un atac pe la spate, ca să zic așa. Poate fi vorba de cineva corupt, poate fi vorba de cineva gelos sau invidios. Posibil pentru unii dintre voi să vorbim de o luptă într-o relație în care poate ai dat ce ai avut mai bun și în care, din păcate, se pare că ceva se va pierde. Dar un lucru înțelept pe care poate ar trebui să-l faci chiar încă din primele zile ale lui 2026, să înveți din aceste lupte, să câștigi înțelepciune și în același timp cunoaștere. Pe planul ăsta al banilor, bine ar fi să nu cheltuiți fără folos. E posibil, dacă unii dintre voi, nu știu, aveți ceva la vânzare, să existe șansa să vindeți ceva, da, ce nu mai folosiți. Iar în ceea ce privește relațiile sentimentale, atenție mare la tot felul de dezacorduri, cel puțin și din punct de vedere astrologic nu sunteți foarte bine aspectați, nu trebuie să vă supărați pe mine, eu vă spun ceea ce studiez, ceea ce cartea mi-arată, da, și coincid. Ce să vezi, asta este coincid. Ideal ar fi să, așa cum am mai spus, să evitați. Să evitați și mai bine luați acea poziție, cum să zic eu, mai mult de indiferență. Pentru că vor exista energii care vă vor provoca și voi nu prea sunteți în cea mai bună măsură va trebui să aveți multă răbdare. Care este sfatul cărților? Un 3 de spade. Aș zice, dragilor, că cărțile spun în felul următor. Indiferent de durerea emoțională pe care poate unii dintre voi o veți simți sau o simțiți deja, indiferent de faptul că poate ați primit un refuz dureros, indiferent că poate ați făcut o alegere nepotrivită, iar acum cumva suportați consecințele, indiferent dacă anumite cuvinte poate vă macină, da? Trebuie să știți că vă veți recupera. Iar toate aceste lucruri vă vor face și mai puternici și cumva chiar și în cele mai tari neînțelegeri, în cele mai mari discuții deranjante care vă supără, lucrurile se pot salva, dar cu două condiții, mai ales pe parte sentimentale, să existe adevăr și, bineînțeles, să existe sentimente reale, adevărate. Vine o atenționare pentru cei singuri, chiar în această scurtă perioadă, da, când avem Revelionul, sărbătoarea de anul nou, în care puteți cunoaște anumite persoane. Mie cărțile îmi spun,
asta să rămâne de văzut, că există șansa să cunoașteți pe cineva, cei care sunteți singuri, să cunoașteți pe cineva, dar din păcate vă vor decepționa într-un interval foarte scurt de timp. Așa că mare atenție. Acum, ca să mai destindem un pic atmosfera, haideți să vedem ce mesaj divin ne aduce acest oracol. Care este mesajul pentru dragii mei din Berbec pentru această cumpănă dintre ani? Sunt foarte multe, dar parcă la ce energie am văzut aici, prefer să vi le citesc, poate vă mai aduc zâmbetul așa pe față. Avem o lebădă albă care spune așa: puterea divină se află în tine. Se știe că, se spune că fiecare dintre noi avem acea lumină dumnezească care ne ține în viață, care ne face să sperăm, care ne face să mergem înainte, indiferent de situațiile prin care trecem. Așa că această frumoasă lebădă albă vă spune că puterea divină se află în tine. Mai avem sturzul. Se pare că o nouă creștere cu mai mult potențial se ridică la orizont. Îmbogățește-te cu această nouă creștere, cu această nouă șansă și îmbrățișează-o. Posibil să apară o oportunitate, o șansă, acum nu știu pe ce plan ar putea, pe oricare plan al vieții ar putea să apară, dar este ceva benefic. Este ceva benefic, așa că ieși cumva în întâlnirea acestei șanse, acestei oferte și îmbrățișează-o, profită din plin de ea. Mai avem de asemenea ciocârlia de est, care spune așa: zâmbește, pentru că foarte curând vei experimenta o minunată călătorie și o redescoperire interioară. Probabil că, nu știu, ori un eveniment important poate veni în viața voastră în care voi să vă redescoperiți pe voi înșivă sau să redescoperiți cum ar trebui să procedați ca să vă fie bine. Mai avem șoimul pescar și ne spune așa: succesul tău este acum în mâinile tale. Permite abundenței să curgă fără efort, adică permite abundenței efectiv să vină către tine. Probabil că este o situație care chiar stă ori în decizia ta, ori pur și simplu este cumva la îndemâna ta. Acum haideți să vă spun un lucru: este o situație de fapt aici pe care ne-o prezintă cărțile, dar în general, așa cum v-am mai spus, ianuarie este un pic mai agitat, dar nu pot să zic, domne, este o lună super nașpa. Nu, că vor exista mici tensiuni, după care vine februarie, care e un pic mai așezat, martie un pic mai agitat și o să vedeți de ce, dar cumva cam așa o să fie, sus, jos, prima jumătate a lui 2026. Asta nu e un capăt de lume și nu trebuie să vă sperie, pentru că într-un fel sau altul, cel puțin cu 10-ul ăsta și cu 3-ul ăsta de spade, cumva ce a fost mai greu, eu zic că va trece dacă nu a trecut deja. Am ales pentru voi mesaje inspiraționale. Se numește de fapt inspirații botanice, dar o să vedeți, ia să vedem ce mesaj am pentru dragii mei din Berbec la cumpăna dintre ani. Un mesaj, te rog, pentru dragii mei din Berbec. Să vedeți ce frumoase sunt. Un mesaj inspirațional al trandafirului alb, un mesaj care vine de la Aristotel și spune așa: un nou început și înțelepciune. Cunoaște-te pe tine, a te cunoaște pe tine este începutul
întregii înțelepciuni. Un mesaj inspirațional pe care l-a spus Aristotel și care, dacă stai să te gândești arologic, odată ce te cunoști pe tine foarte bine, vei ști exact cum să procedezi în anumite situații, în anumite relații cu anumite persoane și se apropie foarte mult de Marea Preoteasă, care de fapt cam asta vă spune, asta e lecția cu care te lasă și cu care vă lasă, dragilor din Berbec, 2025. Bun, dragii mei, cam atât am avut așa, pe scurt, cam asta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc tuturor pentru faptul că ați fost alături de mine pe parcursul întregului an 2025. Sunteți minunați, vă mulțumesc că existați. Vă doresc să aveți o trecere între ani minunată, să aveți acea energie care vă consacrează, să dea Dumnezeu să fiți, cum să spun, să nu aveți parte de tot felul de agitatori sau agitatoare, da? Și să petreceți frumos lângă cine vă este drag, lângă persoanele dragi vouă, să începeți noul an 2026 cu energie pozitivă, cu energie bună și alături de cei dragi vouă. Până la următoarele lecturi, sper să am timp să le fac. Mai vreau să fac o lectură generală pentru întreg anul 2026 cu roata astrologică. Sper să am timp și să fac aceste lucruri între bucătărie și cărțile mele de tarot. Dacă nu, eu vă urez la mulți ani. La mulți ani, să fiți sănătoși, să aveți parte de bucurii și fie ca 2026 să fie blând cu voi și să vă aducă ce vă doriți voi mai mult. Din partea mea tot binele din lume și desigur și 2026 să aveți parte de iubire. Așa că, dragilor, să fiți iubiți!